spicy question. A cui a fost vina ultima oară când ne-am certat? I beg your pardon. Nu mai flirta, scrie. Că te văd cum mă privești. Și desenezi acum. M-a ucis acest om. Mama la copii. Pofta inimii. Salutare, eu sunt Adi Câmpurean. Iar ea este nevastă mea. Eu sunt nevastă sa. Eu sunt Alina. Nu suntem la mine pe YouTube, suntem la o filmare foarte mișto la Fashion Days. Jucăm 1-1 să vedem cât de bine ne cunoaștem și sunt foarte emoționată. So, urmează să tragem din teancul ăsta de cărți cât o carte și să aflăm cât mai multe despre noi. Basically, o să trag eu o carte, tu o carte. Mm-hmm. Am înțeles că aici sunt întrebări firești, să le zicem, și întrebări mai spicy. Și în principiu, oamenii ăștia urmează să... ne divorțeze, cumva. Să sperăm că nu. Și am înțeles că e un concurs aici, dar nu știm exact despre ce e vorba. O să îl descoperim pe parcurs. Hai, trage tu primul. Unde mi-aș petrece restul vieții după pensionare? Am numărat de câte ori a dat cu markerul pe hârtie. Sunt ușor psihopată, știu. Aoleu, e mai lung cuvântul decât am spus eu. Arătăm la cameră prima dată, da? Ah, ce Caterinca, blană! Tenerife! Da! Yay! Blană. Bravo, babe! A fost bine! Dar ce ai scris în continuare, Tenerife? Curte de mare și plajă toată ziua! Adevărat! Hai, așa, next! Dacă ar trebui să aleg doar un item vestimentar pentru tot restul vieții, acesta ar fi... Hai mă, că e ușoară asta! Gata? Ador! Ce drăguț! We're so alike, oh my god! Așa, hai! My turn! Ce guilty pleasure am? Mie mi se pare destul de evident. A doua chestie care îți place ție foarte mult după sex. În ce am ar fi ok să dai la chestie? Mâncatul noapte? Nu mă cunoști. Păi nu faci asta? Nu. Eu știu că bârfești cu fetele. Dar îți place și foarte mult să mănânci noapte. Dar nu știu, it's my thing. E în mine, nu o văd ca pe un guilty it's pleasure. Nu e? Ok. Don't feel guilty for it. Hai, don't feel guilty. Atunci asta e, mă scuzați, pot să plec. Hai să vedem. My turn. Urmează întrebarea. Ce prefer, vanilie sau ciocolată? Asta e un pic... Nu mai flirta, scrie. Că te văd cum mă privești. E cam... dirty un pic. Barabara, hai, bagă acolo. Vezi că urmează o întrebare spicy la tine, am emoții. Ciocolată. Da. Urmează întrebarea. Urmează spicy. Întrebarea? Zi. Am fost vreodată în arest? Dacă da, de ce? În arest? Mă rog, răspunsul la întrebarea asta chiar e cu popoarea asta. M-aș să scrii patru rânduri. Consumă... Nu, da, nu am fost niciodată în arest. N-am făcut asta. Mi-ar plăcut să am trecut unui rapper, dar n-a fost să fie chiar. Am fost copil cu minte. Ah, ce cute. Ia zi-mi întrebare nouă. Ce poreclă aveam în copilărie? Și desenezi acum. M-a ucis acest om. Da, o reclamă era hârciog. Stăteam mult în casă și încă fac asta. Destul de anxioasă, așa nu ies foarte des. Și îmi place să-mi fac eu bărlogul și să am multe resurse și biscuiți și chestii. Stau mult în casă și am resurse. Și hibernez mult. Hai bine. Hai. Ce nu aș mânca niciodată? Nu există, domnul. Nu există ce n-ar mânca soțul meu. E cam unul dintre puținele lucruri pe care... Strivi? Eu? Mie nu-mi place brânza în... Ai dreptate, în nimic, ce? În nimic, adică îmi place brânza la nebunie, îți mănânc absolut orice tip de brânză, dar nu-mi place brânza în foietaj. Da, chiar m-am grăbit la asta. Că știam Strivi că de... nu-ți plac ce brânza în foietaj, nu știu de ce nu m-am gândit. Ce te enervează la mine? Aș putea spune că ai făcut carieră pe treaba asta. What? Ce te iubesc? Îl fac un pic de cap, săracu. Ole! Concursul! Dă-ne like la acest video, subscribe pe canalul de YouTube și spune-ne în comentarii care ți s-a părut cea mai spicy întrebare din acest episod. Dacă ești norocos,
poți câștiga un card cadou Fashion Days în valoare de 500 de lei. Hai, my turn. Ce tic verbal am? Da, cumva l-avem amândoi. Aș fi scris mai multe, dar cred că ăsta este cel mai relevant. Scris? Am scris efectiv. Ah, eu am scris fiartă. Fiartă pe... Dar mai fi fost, ce mai zicem noi, leșin, efectiv. Finala națională, ia. Pe ce parte dorm de obicei? Pe ce parte... Pe partea mea mai bună. Păi nu că... Adică pe tine. Eu o să zic... Exact. Bravo, mă. Power couple. Hai. Mai ai auzit Foreign? All night long. Da. Ai scris yep, ironic, like. Și copiii noștri sunt okay. Așa că suntem un neam de... De urși bruni. Haide, urși drage. Bruni. Ok. Care e piesa mea vestimentară preferată? Da. Mai eu, e defect profesional că am făcut basket, my entire life și cumva... Da, da. Abia aștept să vină vara, ca să stau. Mai des te văd în hanorac decât în maio. Nu-mi vine să zic maio. Da. Spicy question. A cui a fost vina ultima oară când ne-am certat? I beg your pardon. Când ne-am certat ultima oară? Nu știu, dar nu prea ne certăm din vina ta. Truth has been spoken. Da, înainte de trip am scris că nu mai știu ce arta. Iubire, întrebarea a fost a cui a fost vina. Da, corect. My bad. Ce drăguț. N-am vrut să zic că tu ai fost de vină și nici nu pot să zic că eu am fost de vină, pentru că a fost pur și simplu că am gândit diferit. Descrierea. Am fost gândit diferit. Ok, da, cred că... Da, știu la ce te referi. Let it go, trage cartonul, nu mai contează. Am suferit un pic, da. Așa. Da. Hai. A fost cu plâns cu Dalia, da. Little bitch. Am plâns. Ce purtam la prima noastră întâlnire? Eram la munte, nu știu. Doar nu pui salopetă de schi, că nu era în salopetă clar, de schi. Nu, clar, era panorac și în blugi, adică nu... Cămașă și mocasin. Doamne! Păi la începutul relației noastre nu ți-o ardeai așa, mai ții minte? Că erai tot timpul după birou? Eram, dar noi ne-am combinat în alte circunstanțe. Hai, îmi bag acolo, bine. Culoarea mea preferată. Oh! Amuzant! This is very specific. Ce Caterinca, cât am râs adevărat. Ne-am întrebat noi la un dat, m-a întrebat ea care e culoarea mea preferată și am zis, băi, mie îmi place foarte mult verdele fosforescent. Și a zis, băi, nu e culoare, zic. Ok, no, no. Verde brotăcel. That's my... De ce îmi este cel mai frică? De singur, glumesc, singurătate. Ai scris mai mult. Ah, ok. Șarpilii, mi-e frică de șerpi. Și de animale și de oamenii care sunt șerpi. How spicy. Zi. Te rog frumos să-mi zici de că mi-am îndrăgostit de tine la prima vedere. Păi știi ce e de fapt? Eu cred că ăsta e adevărul. Semi? Eu cred că nu. Nu, da, așa e. Noi când ne-am combinat, tu abia era ieșit dintr-o relație. Nu, eu eram fiartă pe el, da. Și el încă se acomoda cu noua lui viață și cu mine. Deci eu cred că m-am îndrăgostit eu prima de tine. Da, sunt de acord. Sincer. Bine, hai. Final round. Zi. Când ne-am cunoscut. Mă ferea de gașca voastră. Da, noi ne-am cunoscut prin Cătă. Da, și uite ce fan. Că prima mea iubire a fost cunoscută tot prin Cătă. Ia, dai și lui o bere. Alina. Deci Cătă a fost colegul meu de facultate la FGSC la București la jurnalism și era prietenul, unul dintre cei mai buni prieteni, Vladi, din copilărie. Era un din copilărie. Da. Să trăiască Cătă. Au, m-a durut. Și pe mine. You show strong. Nu uitați de concursul. Și ne-a simțit foarte days. Bine. Da, chiar a fost super tare. Mulțumim de invitație. Mulțumim mult. Follow, like, share, subscribe. Doamne ajută, sănătate la toată lumea.